Uitați, am făcut eu off camera. Am pus măgarul ăsta care era acolo și niște oițe. Știți unde sunt găinile? Ne vedem. Uitați-le, cele două găini. Asta mă enervează cel mai tare. Mese orice găină de acolo. Am mai făcut și gaura asta ca să pot să mă duc la ea. Ca să pot să mă duc la ea mai bine. Știți ce? Tocmai acum am văzut că am 6 de alea, deci what the fuck. What the fuck. Trebuie să facem la găinușe, dar nu pot eu. Stați puțin. Așa, uitați aici. Ferma adevărată. Și în plus, nu, sper să nu plecați așa. Fac, trebuie să mor pas ca să vă arăt. Poate fac un tine. Nu o să-l termin nimeni. Fac, nu merge, este. Să tăiem caprele. Tăiem caprele. Știți cum face ciobanii aia? Când ai o capră, oai. Mi-am încurcat. Ia că ne dă. Oana, ai bun și tu, nene, unde? Bă, nu mai știu. Ia uite, le-am dezbrăcat. Era plecat. Bă, nene. Bă, nene. Tu pe tine cred că o să te plac. Nu! Nu vreau! Ce vreau? Băi, frate, da, se urcă pe ăla. Fără să vreau și parcă vezi că acum se urcă și mă bănuți. Frate, să punem altele la loc, nu prea avem ce face bine. Uite, ia. Am mai luat niște ouă. Ouăle alea sunt până le arunci în zombie, în astea, ca să poți să scad de putem să dormim. O, da. Monster nerv. Așa. Și acum nu mai e niciun monster. Eram sigur că nu mai era niciun monster. Avem bine 26, 28 de frame-uri, 44 de frame-uri. Stăm bine. Prima dată trebuie să ne uităm de znobalăi. Și creeper. Am zis că vă arătă. Și m-am speriat toată, fuck you man! Fuck you man! M-am speriat de m-am căcat pe mine să mor eu. Deci m-am căcat pe mine să mor eu. M-am căcat pe mine de frică. Deci ce am zis? Sunt mulți clipări. De ce m-a speriat panorama? Și m-a speriat. Tu să nu te diui că m-ai speriat, real naivi. Să fii. Tu fi real naivi să fii mai speriat. Da, bravo, frate, ne distrugi casa aici. Nu puteai să te duci să distrugi casa altuia. Așa, haideți că am spus ceva. Trebuie să luăm astea, că domnul Bombăcilă ne-a bombăcit. Ne-a bombăcit. What the fuck, mergi. Mergi? Hai că mers. Ne-a bombăcit să-mi bat piciorul. Băi, frate, n-am încăcat pe mine să-mi bat piciorul. Mai aveam puțin, dacă nu mă puneam pe mine de frică.
Să-mi bag ceva în el. Vreau și eu să zic și eu de pomii ăștia, să vă arăt și aia. Intre el ca nebun. Da, azi puțin să tăiem și noi pomii ăștia. Să se ducă de aici. Dar ce mă încăca pe mine, frate? Aproape ca acolo îmi stătea inima. Deci acolo îmi stătea mie inima. Deocamdată avem un frame decent, de bun. Uitați. Este special că unele deja sunt făcute de ea, unde de ce? Uite, mai una. Fac. Mai vreau făcut-o, nu mai am. Avem 11 de astea, cred că o să ne ajungă pentru 2 de alea. 2 de astea. Și deocamdată o să fie asta. Ferma noastră. O să mai vedem noi pe parcurs și o să mai facem. Un vedea. Un 3 și un vedea, știți cum e vorba. Aici, tot un cripon. Pe cine am văzut eu? Pe cine am văzut eu? Alo, ce faci? Hai, vină spune. Te aștept, te aștept, Spider-Man. Hai. Hai. Treci mă în apă, mă nesimțitule. Mă nesimțitule, stai în apă. Mă nesimțitule, stai în apă, bă, nesimțitule. Simțitule, băi, nesimțitule, nu s-a mai făcut una, dar o scot mâine ca să putem să ne dea și la mine. Ne-a dat un pomișor. Păi frate, dar ce mă încăca pe mine, bă? Și eu, șmecher, mă duc și eu să vă arăt și eu ce am făcut cu off camera. Nu, frate, trebuie să explodeze un creeper. Trebuie să explodeze. Dacă nu facem. Nenea, ia vină tu în part. Nenea, tu vrei să-ți dau la cap? Nenea, tu vrei să-ți dau la cap? Păi, nenea, de ce mi-ai făcut-o? Și level 3. Să-mi spuneți și mie în comentarii ce să facem episodul viitor. Ce să mai facem la casa asta. Geamuri, cred. Și eu o să ne mai lungim noi. Haideți să îl... Nu știți ce fac. Știți ce fac. Mort. Ești moart. Mă, ți-am zis că ești moart. Am văzut pe asta ca bou. Unde să mai mergem noi? Să ne facem un topor. Un topor. Un topor. Uitați aici. Câte topori am putut. Și mai facem niște de astea. Ce să mai facem noi? Niște bețe. Și atât. Și acum folosim toporișca. Deci ne mai mulți pomi pentru că nu facem nimic acum.
părerile celor. Mai și facem așa. Mai și scăpăm din niște punct de aici din spate. Deci chiar că trebuie să scăpăm de unii. Există poziții care se reunesc sau care se divizează în funcție de necesitățile carierelor acestor oameni. What the fuck, cred că pomul ăsta îmi rămâne mie ca să mă duc pe el. O să vedem, așa. Este puțin. Da, cred că fac niște scări. Da, o să fac niște scări. Pune niște scări pe aici. 4 de astea. Așa. Îl voi destule cât să ne urcăm acolo. Sus. Să zicem unde să ne urcăm, unde să ne urcăm. Zicem că ne urcăm, uite aici. Luăm 2 de astea. Și astea. O să putem să facem uite așa. Reflectă aceste evoluții în diverse țări. Majoritățile instalate la putere după alegeri democratice sunt sigure pe legitimitatea lor, dar au și tendința de a impune anumitor părți societății, indiferent de cerințele în ceea ce privește transparența și care sunt să vedem. Da. democratice. Da. Nu acordă niciun fel de atenție a femeilor, vedem. Cred că mai pun o dată să fac așa. Fac. Acum cu siguranță merge la fix. În creșterea democrației din aceste țări, însă aceste probleme par să fie de durată adesea și din chiar să traverseze. Și am făcut și scările. Care necesită discuții rapide și soluții corespunzătoare. Chiar dacă asta înseamnă că trebuie aici o să ne mai întindem noi. Care să fie agreate de toate lumea din zonă. Doamnelor și domnilor, cum e posibil să identificăm pe cei vinovați de această situație? Și de unde vine soluția? Desigur, majoritatea are de jucat un rol fundamental. Majoritatea foarte mare despre responsabilitatea să se pune problema convergerii pozitive a proceselor politice. Are legitimitate puternică. Uite, ce frumos am făcut noi, știi calmă. Acolo e, când intram, frumos așa. Dacă vrem, ne ducem la aer. De aici o să putem să vedem toată acțiunea de jos. Dar știți ce cred că o să fac? Cred că o să mai pun o ușă chiar. Chiar. Facem puțin mai frumos. Dar nu trebuie să supună minoritatea și are obligația să-i respecte pe cei care au pierdut ultimele alegeri. Cei care au pierdut alegerile sunt de regulă demis opoziția, funcționarea. Uitați, acum vă place cum am făcut? Nu mai trebuie niște plății. Frumos. Uitați-vă ce mișto am făcut așa ușor. După să mai zici ceva pe fundal. Bă, n-am dormit. Ia să mă duc pe balcon. Alo, scheletronul. Mori. Pirească. Lăsând opoziției o șansă să-și realizeze propriile așteptări și interese. De aceea, în noile democrații mai ales, este nevoie de protejarea opoziției.
Eu aștept să moară ăla. Ca să nu tragă vreun arc în cap. Mă trezesc cu chelia în barbe. Destabilitate socială și politică într-o societate. Uite așa, puțin. A, da, fac câte gesturi. Am un tec de astea, n-am nicio treabă, frate. N-am nicio treabă. Un sistem de controle și verificări, ceea ce înseamnă că majoritatea nu se identifică 100% din statul și nici nu își transformă viziunea sa în legătură cu interesul general în Holy moly. De ce? Normal. De ce? Ești șmecher. Uleu, ești șmecher. Fuck you, man. Fuck you. Man. Chiar că fac you, man. Deci, aia chiar că a fost o chestie bizară. Bine. Bine, deschid meu. Opoziția are niște responsabilități care sunt inerente, respectiv trebuie să fie loială și constructivă. Eldorado face casă. Eldorado face casă. Opoziția are o obsesie fundamentală să-și realizeze funcțiile în cadrul legii. Să respecte Constituția, legile civile, legile penale și legile de procedură din Parlament. Știi ce o să facem aici? Opoziție pot să recomande schimbări legi, dar atâta vreme cât aceste legi nu au fost amendate, toată lumea trebuie să respecte legea. Toată lumea trebuie să facă asta. Subliniez responsabilitățile majorității și aș vrea să vă reamintesc că scopul final al opoziției în funcția sa constă în a da glas așteptărilor și intereselor legitime. Vezi ce frumos să facem noi. Da, acum mă chinui eu puțin așa. Deci aici. Uite așa, așa. Niște alternative politice concrete. Și asta dintr-o perspectivă, toată lumea trebuie să aibă de câștigat. Facem aici așa ca un balcon. Balcon și apoi continuăm cu căsuța. Să definească interesele tuturor și să împingă societățile noastre înainte. Fără îndoială, dată fiind această cerință, nu trebuie să existe o regulă pentru obstrucții și de... Asta e un început. Dialogul. E nevoie de transparență, de inclusivitate, de deschidere. Asta trebuie să facă majoritatea, dar opoziția și ea trebuie să adopte... Să-mi scrieți în comentarii dacă vă place ce facem noi acum. Că nu știu sigur dacă vă place. Sigur, chiar că nu știu. Dar nu știu, mi-a venit așa o idee pe moment ca să putem să facem și asta. Și facem uite așa. Facem uite așa, ca să fie mai frumușel. Ca să facem casa. Mai frumoasă, uitați așa. Uitați așa. Hai că haideți că mai avem 3. Domnule președinte, doamnelor și domnilor, suntem aici timp de 2 zile pentru a analiza multele provocări care sunt ridicate de această relație dintre majoritate și opoziție. Aceste interacțiuni sunt complexe, câteodată dure, câteodată imposibile de gestionat, dar ele constituie o precondiție și o condiție cheie pentru dezvoltarea democratică a societăților noastre. În primul rând, trebuie să identificăm condițiile și punem astea. Ați auzit ceva pe fundal? Aia era mama ei.
Știu că e mult zgomot aici, dar n-am unde să stau. Undeva la loc. Până... Nu știu, cred că s-a auzit prea tare ce a fost de bea mai. Capcană! Firas capcană. Mamă, ce... Ce prost era să zic. Ce prost era să zic. Mai puțin mai frumos, așa. Eu fac așa din cauza că nu mai am lemn, ați văzut. Și dacă dispare astea, o să fie o problemă. Știți ce? M-am minerat de aia pe asta. Facem așa cum... Așa, așa. Am luat ceva lemn. Am luat 37 de lemn. Am luat, nu mă plâng. Dar știți ce o să fac eu acum? Nu o să pun luminițe de asemenea. Deci cu siguranță o să se expuneze zombalui. Și așa să vedem. Uitați casa! What the fuck, unde era casa? What the fuck, you man? Am găsit casa! Știți casa aia din primul episod? Aici era. V-am zis eu, era primul episod, nici nu știam nimica de Minecraft. De-abia și eu atunci eram, învățam, știi, despre asta. Dar nu mă gândeam să găsim casa. Pentru că dimineața am găsit-o el, eu n-am găsit-o. Dar a fost gârcită și nu i-a zis-o și mie. Păi frate, dar am multe întrerupte. Bă, ce mă enervează ăștia. De mă enervează. Mă enervează la culme, frate. Mă enervează de... Mă enervează, l-am pus pe mod avion. Nu m-am pus. Trebuie să mai aduc în fiecare episod aminte să pun pe mod avion. Dacă n-aș pune pe mod avion, mă rămără ăștia cu telefonul. De nu mă văd. Oh, ia uite, un steak. What the fuck, două? Două steak-uri, dacă nu e tot bug. Ca și înainte. V-a plăcut? Sări ca bou. Deci nu credeam că e casa aia lângă noi. Chiar lângă noi. Chiar lângă noi.
Nici nu știam. Ce uite așa. Deci mă mai trebuie doar acoperișul. Mă uite răscat la cazare. Deci trebuie să mi-aduc neapărat aminte să pun pe mod avion. Măcar pe mod avion, că așa nu pot. Ce au zis voi acum, nu pot. Trebuie neapărat să pun pe mod avion. Să nu mă sune nimeni să mă deranjeze, ca să chiar mă enervez la culme. Deci la culme. Și cred că aici vom încheia episodul de astăzi. Să nu uitați să dați un don de like, să vă abonați pe butonașul la roșu și vă las. Salut!